Salutare, bun și bine v-am găsit la o nouă serie de FNAF 1. Să începem. Haideți să te spărțiți. Asta puțin. Ok. Ce se întâmplă? Ce e negru? Nu mă bagă. Și să vedem. Hai să dăm mut la... Bă, nu pot da mut. Bă, da. Să-ți puțin. Ai de capul meu. Ce mai nou? Hai să nu stăm mult pe cameră. Și ce... Aoleu, iară să de Fredina. Spam. Bă! Bă! What the actual fuck s-a întâmplat? What the fuck? Mi-a apărut, cine era acolo? Cred că era Banishford și mi-a... What the fuck? Și acum se de Freddy. S-a făcut unul. Ar trebui să mai rostesc energie și ce dracu să facă aia. Cred că mai nu pot nici mori. Mai fan de ce? Nu văd de... Mamă, ce față are Freddy acolo. Să mori, de știu să joc jocul. Mamă, ce retardate bani. Să vedem... S-a mișcat cineva? Nu. Iar bă! Uite, what the actual fuck? Bă, să-mi bat piciorul ce față de... Kitchen se violează. Bă, dacă iar mă... Gata, anti-Freddy. Vioară? Ce... La mea... Vioară? Să-mi dau piciorul de... Simt că mi s-a ridicat tot părul de pe spate. Ok. Bă, iar să închid camerele și atent la noaptea 3.
Hehe. Stai. What the fuck? Nu se mai face noaptea, nu se mai face 3. S-a făcut acum. Ok, unde? Banii? Nu banii! Oleu, ce urăsc, mai urât ca cica, cred. Ce față creepy poate să aibă? Deci stai că vine 11:89 78 și da, ne-am încadrat, ok. Doamne, ce... Clar, s-au oprit camerele. Stai că iară... Să închid ușa pentru... Unde dracu-i mă ăla? Iar și-am închis camerele. S-a pleci cica. Na, gâtul mătii. Mai șmecher, te-am prins. Dacă vine cica de rău. Clar. Unde mă ăla? Oh! Bă, cum dracu s-a mișcat așa de repede? Mă, că capă! Hai, cincea dată gâtul... Da, iar... E acolo, nu? Da, cred că e. Și ca tot aici, hai fă-te ora 5. Dacă să mai opri la altă cameră, să mă fie închide toate ușile. 5, hai, 3, da. Și ca stă acolo, pe mine mă doare undeva. Nu spune că ai șifre. Mă, că spune că n-am stat acolo. Stai. Stai să nu fie vreo iluzie, nu? Ok. A plecat. În camera asta. Nu spune că e cica la ușă. Am auzit ceva, nu știu. Să că închid ambele și că mă panichez. Și mă tot mai repede pe camera. Sunt țigănuși? Nu e aici. Cica trebuie să fie la ușă. Unde e cica? Se e ceva în kitchen. Nu cred. E noaptea 1. Bineînțeles că o să-mi omor de la... Nu! Hai să vedem și noaptea 2.
Să-mi bat piciorul. Aoleu, mor aici. Ok. Dar stai! De acum a venit și Foxy. De ce nu are? Nu ne trebuie nouă, mă. Eu sunt barosani. A plecat amândoi! Unul e aici. Să... Gata, e clar, o să pierdem alta asta, nu știu despre voi. Deci dacă este și Foxy am pierdut, nu știu. După asta sau... Nu mă, Chica. Asta aici? Nu aici? Bă! Stai aici, nene. Mamă, credeam că e și Foxy. Unde e Chica? Clar! Repede, e Foxy. Ok. Deci am la fel, am energie cât ar trebui să am la ora 2 de rău. Fuck, mam! Mă, ce m-a speriat bulan că am verificat să nu bat piciorul, că eu nu foc și... Cică e tot acolo. Ok. Tot acolo. Cum se consumă energia? O să pierdem 69%, aoleu, la ora 1. Ești aici, bă? Plecat? Nu spune că e și Foxy. Nu. De... Și că tot aici... Fac sand. Și țigan borât. Nu ești. Și că tot acolo este, ok. Oleo, pierd dacă am ajuns jumătate de energie. Bă, s-a întors! Oameni. Se aude ceva. Nu spune că e... Foxy e acolo încă. Ok, boss. După banii. Powerless 42%. Ora 3. Clar că mi-e urât. O să vină Freddy.
Ok. Clar, iară banii a plecat? Nu fi la ușă, așa. Încă merg. Aoleu, dar stai! Unde-i cica? Am revenit, m-a scos puțin din joc. Ok. Nu! Da, e închis ușa, gata, nu, ce? Ce? Aoleu, iară cica violează ceva acolo. Ok, nu. Nu? Nu? A plecat? A plecat. Nu spune că ai... Foxy să nu prea... Ok. Ora 4! We can still do this! 4! Ai! Ce? Mă, cica asta e pe la panoramă. Ok, nu, dacă ies... Ok, stai aici, stai acolo, boss, n-am nimic cu tine. Bă, cica să stă în bucătărie, ce face? Nu spune că e la ușă. Fine asta, nu spune că vine cica. Ok. 11% băieții. Fă-te 5. Grozav, perfect. O să pierd. 5 ani. O să mă uit doar așa să nu consum multă energie. Fi un miracol de câștig. Nu cred că am șanse. Nu merge! Am pierdut, băieții. Nu spune că și tu la ușă. Ce? Nu, vine Freddy. Te rog! Te rog, nu! Stai că am piedrină. Te rog. Hai să-mi bag pula. Nu apar, nu. Haide! Nu cred! Nu cred! Atât a fost. Nu mai joc. Nu cred. Nu știu cum să vă spun că venea să mor. Ne vedem data viitoare și venea să mor.